De asta și-am spus, haideți ca să nu dăm programul primului pisticar. Noi știm să setăm, de exemplu, și vă spuneam, că vine o ședință de lucru, vinerea viitoare. În cadrul Consiliului Municipal, poate vin doamna primar, poate vin unul, doi, trei, nu știu, puteți veni și toți măcar, dar am vrea că să vină reprezentanța a profilor, eu nu știu care e structura la voi în Consiliu, sincer, nu știu, dar să vină reprezentanța din Consiliu și să invităm câțiva proiectanți, ca să ne spune pe termen. Iată, concret, e că noi avem nevoie de luăm studiu și studiu. Uite, avem așa ceva. Concret, estimați colegi, care ați mai executat asemenea lucruri. Iată, în cât timp poate da de făcut lucrul ăsta? Se poate făcut într-atât, dar care ar fi procedura? Și de ce vă spuneam, stimată doamnă primar, referitor la sectorizare? Am spus din două puncte de vedere. Și atrageți atenție, eu vreau să vă ajut tot în mine. Mi-ați spus că aveți o problemă de conlucrare cu Consiliul. Au mai fost așa experiențe, de ce vă spun? În momentul în care faci conceptul pe sectorizare, dumneavoastră puteți face proiectarea, 1, și 2, executarea pe sector. Ceea ce înseamnă, dumneavoastră puteți să nu treceți pe licitație publică proiectarea, dar puteți să o faceți prin contract direct sau, eu știu, sub altă formă de care prevede legea 138 și respectiv dumneavoastră să achiziționați servicii într-un termen cât mai scurt ca să nu treceți pe procedura asta lungă de 2 luni de zile. Deja au aviductul în baza proiectelor. Noi avem acum nevoie de proiectat de la punctul unde a venit la centrul de sănătate aviductul. Iată, noi de acolo ne trebuie de proiectat pentru acele trei sectoare care deja au proiecte, ca să le unim măcar pe cele trei primele. Doamna primar, pe parcurs se face proiect pentru alte sectoare care nu le au deloc. Înțelegeți? Când am finisat cu aceștia trei sectoare și i-am conectat la viaduct, atunci deja putem să începem celelalte sectoare, având proiectul. Înțelegeți? Aici se ține lanțul, unul de ce vreau. Doamna primar, dar cei 2 milioane care nu l-ați văzut valorificat am văzut? Da, 7 milioane. 7 milioane. Iată, vedeți dumneavoastră, au rămas doamnele mulțumate, ceilalți s-au scuat, s-au plecat. De fiecare dată, uite, se petrece datorită... Domn Sergiu, să trebuie cu este Consiliul, este executiv. În mod normal trebuie să ne așezăm, fără stângă, fără dreapta, și să dăm probleme să ne soluționăm. Asta e normal și corect. Nu trebuie să dumneavoastră, cineva să solicite de stânga, de dreapta, sau nu știu cine să ne interesăm pe mine. Este suficient specialiști de cadru... Aveți multe proiectări, nu ați fac. Dar dumneavoastră ziceți, cu cine ați conlucrat în Consiliu? Dumneavoastră ați zis că doamna primar nu m-a conlucrat. Dar Consiliu ce? Nu este... Adică la același nivel ar trebui să fie. Dacă aș conlucrare, la Sălare. În Consiliu local. Dumneavoastră, doamna primar reprezintă localitatea, nu fratele. Păi corect, dar dumneavoastră nu sunteți primare. Dumneavoastră nu sunteți primare. Și la canal, și la primărie, și cu consiliere, cu domnul Pirul, pentru a vă conecta în Păi, dar nu mi-au spus că nu trebuie făcut. Dar trebuie să fac alta. Dar nu spate că vreau să fiți 7 milioane valorificat, vreau să aveți o proiect. Ei, s-au tine întrebări, dar nu spuneți tătă în două oameni. Nu, dar eu vă spun, exact asta problema a făcut. Mai nu merge vorba despre banii ăștia care vor trebui să fie. Nu, domnul Pirul, exact asta. Domnul Pirul, exact asta problema a fost. Că nu au fost un proiect corect. Și nu ați avut retractiv până într-o la primărie. Și primăria nu s-a adresat. Cu primăria, cu
Ce-am spăcut la persoana aceea care o proiectat corect? Acolo te-a acum să demarați un dosar. Nu, eu nu sunt proiectat. Acum e propus să joteți ce legea. Acum e un dosar. Acum e un dosar. Da, mă, cum își face niște pentru că e indiferent cum are locul și mi se pare bine că noi discutăm, dar trebuie să ieșim cu niște concluzii de la ședința asta, acum pur și simplu am venit de dragul discuții sau de nu știu ce. Deci, unul la mână, haideți să stabilim. Noi ne întâlnim vineri într-o ședință în care eu... Da. O să revin cu informații. Să vedeți, am invitat și pe mine. Sigur e, dar nu știu să publici. Deci, doamna primar, deci noi cu doamna Svetlana o să încercăm să organizăm ședința asta. De ce vă spun, nu știu exact dacă două sau nu, pentru că o să vedem și ceilalți cum pot, pentru că nu putem noi stabili un lateral și ei să nu poată veni, că atunci degeaba ne mai întâlnim. În primul rând să ne întâlnim pentru vineri într-o ședință de lucru în care să stabilim... Acum trebuie alt canal, domnul Gârbu, invitați, directorul de la alt canal și trebuie să vorba de întreprindere care a făcut proiectarea. Inclusiv aici care o proiecta pe terenul de Dureștiului și am avut toată o durere de cap pentru a reconectarea care... Este clar, deci facem o ședință de asta. Deci hai să vorbim vineri. Pentru că eu sunt sigur până vineri, până și nu se prevede ședința Consiliului, așa că nu cred că o să fie. Cred că săptămâna viitoare o să fie ședința. Ok, deci pornim de aici, da? 1, 2. Haideți să constatăm, pentru că de ce vă spun? Noi am constatat deja că bugetul vostru local, nu bani de la bugetul nostru municipal, bugetul nostru a tuturor municipal, dar din bugetul local deja au fost prevăzuți anumiți bani pentru intervenția la Casa de Cultură. Deja este un pas bun. Domnul președinte, nu vă axați pe mine cea mai bine cu calificare. Haideți cu mine acolo să vedeți dumneavoastră, să înțelegeți că acolo este nevoie de investiții. Este nevoie de investiții. Sunt minte la mandatul trecut a Consiliului, fix așa, tantam cu stadionul. Dacă nu alocăm, amuia să ruinează tăți, ia că uitați-vă și cu stadionul. Fix așa să șantajea cu stadionul. Dacă nu alocăm și fiecare dată nu se reușesc. Alocau și așa de stadionul. Să urmăți fix așa ca o atelă. Vă spun ce simt. Deci noi cu toții conștientizăm că da, noi putem avansa inclusiv pe domeniul Casei de Cultură, pentru că este disponibilitate, este intenție. Voi deja clarificați-vă, dar prioritizările. Asta noi nu intervenim la nivelul vostru local. Doi, haideți să conchidim că pentru noi este o prioritate apa și canalizarea și să încercăm să proiectăm și să valorificăm bani pentru subiectul ăsta. Inclusiv, ținând cont, am spus, de câteva chestii care mi se par mie pertinente, da? Sectorizare. Doi, ținem cont de itinerarul viitorului transportul intern care va fi, da? Și ținând cont de proiectul acela care deja este ca să comasăm două lucrări din două surse diferite. Ca să economisim banii din bugetul nostru local. Dacă ei vin din afară, respectiv, noi mai puțin vom da la bugetul nostru local. Iată, aceste lucruri să le comasăm și le vedem cum le prioritizăm ca să avem cât mai mulți bani. Pentru că, doamna primar, eu încerc să vă explic ca dumneavoastră să înțelegeți un simplu lucru. Deci, noastre, în situația în care o să vă prioritizați corect lucrurile, o să aveți atât bugetul local la dispoziție, cât și bugetul municipiului. Dacă o să vă prioritizați greșit lucrurile, indiferent ce nu o să scrieți acolo, banii o să primiți la bugetul municipal și o să aveți doar banii locali. Deci, ambițiile dumneavoastră Nu știu cu cine mai discutui. Faceți, faceți drum de acces la niște gospodari, urmă la stupați înapoi cu piatra și aia știu că e făcut ilegal. Drum pe un terenul de Casa de Cultură, prin parc, este făcut drum, care nu este nici într-un plan. Apoi este stupat înapoi cu pământ, pentru că e o conștientizare. Dar nu l-aș stupat eu, doamna primar. Avea fotografiile pe mine. Doamna Svetlana, Doamne, nu fie așa ceva. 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 Nu fie așa
Fără proiect, nu avem nicio poziție. Ce-am bine cum e dansa acolo, fără, în haine naționale. Cum e imposibil? Adică cum pot să înțelege toată care aici au venit într-o fie, dar după asta le-am cărut din ești mai rost, Fatma, și vorbești tu iar niște aberații. Ia să vedeți ce e acolo. Nu știu, e posibil să avem nevoie de aportul nostru în proiectul ăsta. Deci, da. De la un grădinar, fiecare